M-am tot uitat zilele astea la comentariile care s-au strâns la videoclipul despre Dorian, cu și despre Dorian. Am rămas puțin surprins, într-un mod mai mult sau mai puțin plăcut, despre cum v-ați raportat unii dintre voi la acest subiect. Este vorba despre o problemă de importanță socială foarte, foarte ridicată. Dorian ne povestește nouă în multe din clipurile lui că viața este foarte importantă, că trebuie să muncești, că trebuie să fii corect, că trebuie să ai o atitudine morală, că trebuie să fii un exemplu pentru societate și că viața este făcută din alegeri. Însă, când vine vorba despre activitățile lui și despre acțiunile pe care el le face, treburile astea nu prea se aplică. Și aici ne referim la activitatea nu de foarte mult timp trecută cu privire la promovarea păcănelelor, cazinourilor, amaneturilor sau mai știu eu ce. Adică, dacă vrei să ai credibilitate